Bună seara, doamnelor și domnilor, și bine v-am regăsit. Haideți să facem etalarea interactivă pentru săptămâna viitoare și voi începe cu zodia Berbec, unde deja vă văd 3 în familie, 3 în relație. După cum se vede, sunteți 3 într-o relație. Posibil ca pe voi, ca partener și parteneră, să vă țină împreună copiii, deci ca să vă țină împreună familia, doar copiii. Sentimente mai sunt, aveți multe vise, dar nu uitați că vise are și cea de-a treia persoană pentru a-și face familie cu partenerul dumneavoastră. Doar că se pare că și dumneavoastră aveți pe cineva, doamnelor. Deci la domni se pare că trebuie să ia o decizie. Trebuie să aleagă între 2 sau între 3 persoane. Văd multă ceartă și cearta după ce au aflat ceva. Au aflat ceva care îi ruinează și macină pe dinăuntru. Posibil ca mulți domni, chiar dacă ei greșesc, să nu fie de acord cu partenera că mai are pe cineva. Deși văd că este o atracție fizică între voi, sunt unele sentimente și unele vise, dar vise are Domnul și cu cea de-a treia persoană. Haideți să vedem la Doamne. Doamne, le văd că mai vorbește cu cineva, cu un bărbat. Are mici realizări în casă, doar că probabil această persoană, să vedem, ea caută ca cu lupa, fie ea, fie el, ca să-și facă casă împreună. Deci până la urmă domnii se vor decide ca să se separe. Dar atenție că aici aveți ceva magie de noapte făcut și este de cea de-a treia persoană. Haideți să vedem la berbecii cei singuri. Trebuie să fiți foarte atenți. Dacă cineva vă promite ceva, să știți că această persoană vă minte, vă fură, vă înșeală, veți avea pierderi. Se vede că și comunicați cu această persoană și vă dă o veste, doar că dacă zice, știu eu, trebuie ca să faci nu știu ce sau veți avea pierderi. Pierderi din cauza minciunilor, din cauza falsității. Deci trebuie să aveți foarte mare grijă. Dacă, de exemplu, vă zice că să vă angajați undeva sau să mergeți undeva, deci vor fi doar vorbe goale. Dar unele persoane, tot singure, se pare că veți găsi pe cineva foarte loial, cu multă dragoste. Poate să fie o dragoste din trecut care se reîntoarce și veți avea un nou început. Pentru că moartea nu este totdeauna moarte. Vedeți? Deci se poate întoarce o dragoste din trecutul dumneavoastră. Și să știți că dragostea acestei persoane este într-adevăr o dragoste loială. Posibil ca în trecut să nu fi băgat de seamă de loialitatea acestei persoane și să fi ascultat după bârfe și ați pierdut tot. Deci, dragii mei, deci aceasta este etalarea interactivă pentru zodia Berbec pentru săptămâna viitoare.
Eu vă mulțumesc și vă aștept la un nou video.